Salutare! Azi sunt Andreuțu și o să vă arăt cum se face o fermă automată de ouă. Întâi aveți nevoie de 92 de blocuri de construit, 2 stecuri, 34 de ouă, 2 plăci de presiune și un târnăcop dacă greșiți și 2 găleți cu apă. Să începem. Trebuie să facem niște ziduri înălțime 4. Una, două, una, două, În episodul următor o să facem portal spre Nether fără flint and steel. Mă întrebați oare cum? Este foarte ușor și o să vi-l arăt. Deci o să astupăm. Fapt, aici nu. Așa. Scuzați, am pus efect pe târnăcop și este foarte puternic. Sper să nu vă supărați că distrug totul, că dintr-o atingere. Nu am creative, dar este foarte bun târnăcopul și distruge absolut tot ce prinde în cale. Să pun întâi și aici cele 2 plăci și după aia pot să pun apă liniștit. Uitați, târnăcopul meu. Dintr-o lovitură, eficiență foarte bună. Am luat farma cu... Acum o să ne trebuiască 90 de blocuri. 90 de blocuri de construit, nu 92. Acum să aruncăm ouăle. Eu o să pun pauză până o să crească pui. Wow, am uitat foarte multe găini. Îmi dau un pic creativ să ies de aici. Să mor puiul ăsta. Driver. Mori. Mori, puiule, mori. Fugi. Mori. Așa. Am știut puiul acesta că va trebui să moară odată și odată. Punem aici 2, este decorativ, deci nu este musai. Să aruncăm găleata, așa. Eu voi pune pauză până vor crește. Au crescut găinile și eu o să... Uitați, au crescut găinile. Vă dau creative să zbor până acolo. Uitați. Și ele se sperie și lasă ouăle. Ouăle cad, voi le luați de aici. O să pun pauză până se dau niște ouă. Revin imediat. Am revenit, s-au speriat destul și uitați ouăle. Acum știu pentru ce erau cele 2 bucăți de rămase. Acolo va trebui astupat. Psst. Acum se rezolvă. Așa, hai să încercăm. Vine primăvara. Sunt român de țară.
Am greșit eu, înseamnă că... Am greșit eu. Testăm. Vine primăvara. Deci, mai testăm o dată. Așa. Atât a fost acest episod. Vă salut. La revedere!